روزی تو și در کنارم la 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 la. Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Să nu vă faceți nici măcar cea mai mică impresie că ne aflăm într-o aventură urbană. Nu ne aflăm într-o aventură urbană, ne aflăm într-o aventură care începe să devină din ce în ce mai montană decât mi-am închipuit eu vreodată, fiindcă o să mergem pe un munte destul de înalt, un munte care o să reprezinte și pentru mine și pentru companionii mei cu care m-am înhămat la această aventură, o să devină o aventură între ghilimele destul de serioasă. Ca să fiu foarte pe scurt, București, Istanbul, Dușanbe, capitala Tajikistanului, iar din Dușanbe o să încercăm mai multe variante, nu o să încercăm, suntem nevoiți să abordăm mai multe variante de a ajunge în tabăra de bază de la poalele vârfului Ismail Somoni sau Communist Peak, cum se numea odinioară. După un zbor scurt de la București, ajungem în Istanbul, cea mai mare metropolă a Turciei și fostă capitală a două imperii, bizantin și otoman. Cu o populație de aproximativ 15 milioane locuitori, Istanbulul păstrează și astăzi, într-un mod cât mai expresiv, vestigii ale celor două civilizații. Spre seară, drumul nostru continuă către Asia Centrală, mai exact Tajikistan. (4:47 local time, 2:47 timpul sau ora în Românica. Am ajuns în Dușanbe, capitala Tajikistanului. Clădirea din spatele meu nu este autogara din Dâlga, este aeroportul internațional din Dușanbe, locul unde am aterizat și noi după foarte multe ore petrecute prin Istanbul. Am ajuns într-un loc și într-o țară care, cel puțin pentru mine, este exotică, cu niște contraste din astea, cel puțin sociale, destul de interesante. Ne-am reunit într-un final, cei doi băieți care sunt și frați vor să meargă pe un 7000 lângă Communist Peak, care se numește Corjenevskaya și care are 7125 de metri, iar eu împreună cu colegul și cu prietenul Daniel o să încercăm să ajungem pe acoperișul Pamirului, pe vârful Ismail Somoni sau Communist Peak, unde sper că în maxim 10 zile să fim acolo. Doamne ajută să avem vreme bună și să reușim expediția. Tajikistanul este o țară situată în Asia Centrală, fără ieșire la mare, cu o populație de aproximativ 8 milioane locuitori. De-a lungul timpului său, s-a aflat sub dominația câtorva imperii, însă cea mai lungă a fost cea a Imperiului Persan. Devine Republica URSS la începutul secolului 20, declarându-și independența față de aceasta în 1991. Baza economică a țării, ocupată în mare parte de munți, o constituie producția de bumbac și aluminiu. A început agitația celei de-a treia zi. Astăzi vom pleca din Dușanbe spre satul de la poalele Pamirului, sau mai degrabă de unde vom fi preluați de elicopter și duși în tabăra de bază. Sat care se numește Girgital și
unde vom fi cazați peste noapte la o fel de casă privată a agenției care organizează, sau a uneia dintre agențiile care organizează expediții în Pamir. Astăzi vom petrece cam vreo 7-8 ore în microbuzele din spatele meu. Am pregătit bagajele, vom fi colectați de către băieți și duși în Girgital, așa cum vă spuneam. Pe parcurs o să vedem imagini din Tajikistan, țară care abia aștept să o descoper și eu cu adevărat, pentru că, cel puțin pentru moment, ce am văzut în Dushanbe, am fost plăcut impresionat și mi-aș dori ca multe orașe din România să arate așa cum arată acest oraș. Ieșiți din zona mai modernă a orașului, peisajul se schimbă radical. Suntem încântați pe drum de minunatul relief creat de Vaksh, afluent important al marelui fluviu Amudarya. Ne-am oprit pentru ceva masă de prânz într-un sat la marginea pământului. Lumea de aici este foarte surprinsă de prezența noastră. Am impresia că e ceva sărbătoare faptul că noi am venit aici. N-am făcut nici măcar cel mai mic pas pentru a onora cu prezența acest prânz. De ce? Din două motive. Pentru că mi s-a părut cam scump prețul de $10 și în al doilea rând pentru că o echipă de englezi care vor să urce pe vârf cu noi ne-au spus că au făcut același lucru anul trecut și au avut mari probleme stomacale, lucru care i-a întârziat cu vreo săptămână sau 10 zile pentru a ajunge pe vârful Communist Peak. Bună seara, doamnelor și domnilor, să știți că nici nu prea știu cu ce să încep. Am să încep cu începutul. Am plecat acum circa 7-8 ore din Dushanbe. Am parcurs un drum destul de lung și obositor, de aproximativ 370 de kilometri, până în satul Girzital. Și am fost repartizați disciplinar, mare parte dintre noi, la acest hotel de 3 sau 4 stele, cred că are, unde condițiile sunt foarte precare. Undeva în stânga mea, aproape de poalele versantului, se află și baia. Este o baie destul de rudimentară și un duș care ne oferă o apă caldă de care avem nevoie după atâta drum. Mâine, programul o să vi-l prezint de dimineață. Începe efectiv aventura. Vom zbura spre tabăra de bază cu un elicopter, din câte am înțeles eu, prezidențial. Vom vedea cât de prezidențial este. Iar din tabăra de bază, bineînțeles, vom începe etapele de aclimatizare și, în final, ascensiunea spre vârful propus.
Orașele mici din Tajikistan arată ca niște comune cu blocuri, unde condițiile sunt destul de rudimentare. Cu toate acestea există și lume fericită. Pan. Salam aleikum! Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Agitație mare în spatele meu. Oamenii sunt nerăbdători să ajungă în tabăra de bază. Am aici un băiețel din Girgatoglu, satul sau comuna urbană. V-am spus că mare parte dintre oamenii de aici, deși trăiesc într-un mediu rural, sunt puține case, sunt mai multe blocuri, lucru pe care era cât pe aici să-l pățim și noi înainte de 1990. Nu s-a întâmplat asta, suntem fericiți. Băieții ăștia care sunt de la agenție ne cântăresc bagajele, nu avem dreptul decât la 30 de kilograme pentru full package și la 20 de kilograme pentru small package. Asta înseamnă că tot ce trece peste această greutate va fi plătit sau se va plăti cu suma de $4,50 pentru fiecare kilogram în plus. Abia așteptăm să ajungem în tabăra de bază împreună cu colegii mei Ștefan, Dani și Adi, unde mâine vom începe foarte probabil aclimatizarea, iar în zilele ce urmează suntem cu ochii pe vârf. Adi cu Dani spre Corjenevskaya, iar eu cu Ștefan spre Comunispic. Doamne ajută și ne vedem sus! Am ajuns în tabăra de bază, 4300 de metri, după un zbor destul de palpitant prin aceste minunate văi glaciare și, mă rog, creste, pereți de gheață, ghețari suspendați. Relieful glaciar este mai acasă aici ca niciunde altundeva. Mama, cum e asta? Coming for you and you are welcome in our camp. Just our meeting for solving some problem. And Сейчас для вас будет немножко организационной информации для того, Înainte de masa de prânz, care a fost foarte sumară, organizatorii, mai exact ghizii, au îngropit și o ședință tehnică, din care spicuim numai ce este important. Bună dimineața, doamnelor și domnilor!
Pe ultimele 2 zile n-am făcut un raport așa mai serios, pentru că nici nu am făcut mare lucru. Am zăcut pe aici prin tabăra de bază, ne-am mișcat un pic până pe primul prag glaciar spre vârful 4. Lumea se agită, unii pleacă la aclimatizare spre Corjenevskaya, iar alții pe Vorobiova, un vârf de 5600 de metri, care și acesta este bun pentru aclimatizare atunci când există intenția de a urca pe vârfuri mai înalte de aici. Mă refer în primul rând la Comunist Peak și la Corjenevskaya. Stările de vom, indigestiile și durerile de cap sunt numai câteva dintre intemperiile cu care a trebuit să ne luptăm în această perioadă. Dar ușor, ușor ne obișnuim. Problema de fond, ca să vă spun așa mai pe directele, este că organismul trebuie să se obișnuiască cu o concentrație de oxigen diferită de cea de la nivelul mării și, nu în ultimul rând, organismul, cred eu, care este provocarea cea mai mare, organismul trebuie să se obișnuiască cu apa de aici, ceea ce asta e nevoie de 2-3 zile și ca să nu mai vorbim că trebuie și medicație. Ne pregătim, o luăm ușor spre vârful 4, rămânem acolo la 5100 în noaptea asta, mâine urcăm la tabăra 2 la 5800, urmând ca la o zi după, deci peste 3 zile, să facem vârful are 6205 metri, după care vom reveni în tabăra de bază și așteptăm momentul să plecăm spre Marele Zeu, spre vârful Comunist Peak. Sunt 4 ore și jumătate de când am intrat pe Valea Moscvo. În primă fază am urcat pe un grohotiș destul de instabil și neplăcut la mers. Vreau să vă spun că acolo ne-a rupt pe toți la picioare. După care am intrat în zona de ghețar. Ghețarul Moscvo este mai liniștit în zona de sub vârful 4. Însă, începând de pe prima platformă, de pe primul prag, începe să devină frământat și chiar instabil pe alocuri. În partea stângă, exact cum ne uităm, avem vârful Vorobiova și acesta un munte care se apropie de Elbrusul nostru, 5600 de metri, iar undeva în ceață în spate, vârful Corjenevskaya, unul dintre 7 miarii râvniți de cei care doresc să urce toate vârfurile de peste 7000 de metri din Five Leopards, chiar așa se și numesc, cei 5 leoparzi ai zăpezii, care încununau cu succes înălțimile fostei URSS. No. Hey, good. Hola. Hey, nice. Slab. Să doar cu
Dar dacă ne-am băgat pe limba asta așa, să e prea rupere. E prea culoar de avalanșă, mai degrabă pe partea asta, pe aici mai bine. Oricum nu e înclinat, asta spun sigur. Nu. E ok. Dar nu pe muchia aia unde e chestia aia căzută. Vezi care o știi și sunt câțiva care trebuie să știi. Poate exact pe... Zinele. Ce să zic? Pe ce să bat? Pe partea asta de... Ne-am mâncat în fund să ne culcăm aici pe brâna asta. Să vedem ce o să fie în platou Pamir. Acolo e mai complicat. Suntem în tabăra 2, la aproape 6.000 de metri, pe vârful 4. Băiatul ăsta încearcă să fixeze corpul, nu știu dacă reușește. Bine, o să revenim în tabăra de bază și sper să dormim și noi în condiții mai umane. Să nu mai șeruim o bucată de pânză și să nu fie nici stabilă. Am revenit la tabăra 2 împreună cu, de fapt nu tabăra 2, tabăra 1 împreună cu fratele de suferință Fane Toader. Acum ne pregătim să coborâm spre tabăra de bază, unde vom fixa strategiile pentru zilele ce urmează. Noi vrem comunismul, nu vrem înapoi, vrem să-l urcăm numai. Am revenit aici, ar fi fost o idee bună să mai rămânem o noapte, cel puțin pentru mine, că mă simt destul de rupt în două. Uitați-vă și dumneavoastră cu ce clăpari m-am încălțat, că altceva n-am găsit. Dar chiar dacă ne mai ia 2 ore și jumătate până în tabăra de bază, e mai bine să mergem acolo și să tragem concluziile. روزی تو در کنارم لا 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 این هم عشق همه ایرانی ها ما که صدامون خوب نبود حالا شادش کن دبای دبای کفتره رو بخوریم کفتره کاکا رو بسر În timp ce unii dintre noi amețim pe piscurile înalte ale Pamirului, în tabăra de bază fiecare își petrece timpul în felul lui. Era din Brașov. با چسب زده این فناور روش. Bună dimineața! 30 iulie 2016. Astăzi este
ziua soției mele, motiv pentru care îi urez un sincer la mulți ani, din tot sufletul și din toată inima, și îi mulțumesc pentru tot sprijinul pe care mi l-a acordat aventurilor mele montane, care, vă spun sincer, nu sunt deloc ușor de suportat. Tabăra de bază ninsă proaspăt, cu noi veterani de război, oameni obosiți, oameni care au indigestii, oameni care au dureri de cap. Eu, după cum observați, mi s-a schimbat și o parte din fizionomie, de la o infecție dentară mi s-a umflat obrazul și ochiul, destul de urât. Acum sunt pe antibiotice și alte chestii din astea pe care nu mi-aș fi dorit să se întâmple. Împreună cu Ștefan am încheiat partea de aclimatizare. Aici atmosfera este destul de încordată, ghizii nu și-au făcut treaba, nu au amenajat traseele pe cele două cote, pe cei doi munți de peste 7000 de metri pe care mare parte dintre alpiniștii doresc să-i urce. S-a întâmplat în schimb și lucruri frumoase. Un atlet montan din Polonia a reușit să escaladeze vârful Corjenevskaya în numai 9 ore. Este vorba de Andrei Barcil. Sper că n-am greșit numele. Însă nu asta ne încălzește pe noi cel mai mult. Pe noi ne încălzește că am plătit niște bani aici și dorim ca să ofere serviciile de care avem nevoie. Amenajarea traseelor spre cele două cote ale Pamirului Central, cele două cote cele mai înalte din Pamirul Central, trebuiesc făcute urgent, fiindcă vremea nu este prietenoasă cu noi, nu ne așteaptă și trebuie să mergem mai sus să ne atingem ceea ce ne-am propus. Ai strâns-o, da? Da. Chiar am strâns-o. Cred că chiar aici câteva alea și câteva. No, chciałem zameldować, że dotarliśmy tutaj obaj już do dwójki, no i będzie. Mandymy, mamy boss. Na buta.
de la startul din tabăra de bază, de la 4300 de metri. S-au scurs deja 2 zile, suntem în 2 august. Am ajuns până în tabăra de bază avansată ieri la 4600 de metri, după care a trebuit să traversăm Ghețarul și să trecem pe la baza abruptului de nord al platoului Pamir. Într-un final am reușit să ajungem cu bine până în tabăra 1 la 5350 de metri, unde ne aflăm acum. Pauză de ceai, pauză de vorbă, pauză să ne tragem respirația, pentru că altitudinea spune cuvântul din ce în ce mai mult, bagajele sunt din ce în ce mai grele și mai avem să le cărăm până la, dacă mă gândesc bine, 6700 metri. După 2 zile cumplite de viscol și vânt și zăpadă și tot ce poate fi tot ce poate dezlănțui mai mult natura împotriva omului, s-a mai liniștit un pic și începem și noi să ne strângem bagajele. De fapt, noi am văzut la tabăra 1, nici n-am mai avut mare lucru de a vă arăta. Tabăra 2, am mers spre tabăra 2, însă tabăra 2 a fost prea departe pentru noi, ne-am oprit undeva la 100 de metri sub ea. Ziua de marți am mers, ziua de miercuri, scuzați-mă, am mers de sub tabăra 2 în tabăra 2 și din tabăra 2 am coborât în tabăra 3 aici, la aproape 6000 de metri. Iar acum avem ultima porțiune spre care un grup de iranieni și un grup din Rusia s-au îndreptat deja. O să ne îndreptăm și noi destul de curând, împreună cu fratele Ștefan, cu fratele de suferință. Sperăm să ajungem acolo, iar mâine noapte să urcăm vârful, lung și greu și obositor și n-am cuvinte să spun, cel puțin pentru moment. Debating how long I wait before it becomes decent. Yeah. So that's why I'm just up. George.
Suntem la 7450 de metri. Mai devreme am fost și la 7490 cu aproximație. Doamne, mulțumim că ne-ai adus până aici cu bine. Vreau să vă spun că a fost o muncă teribilă să ajungem. Fratele Ștefan nici acum n-a ajuns, dar o să vină și el, că a zis că vrea să facă o poză. Domnilor, vă rog frumos să mă scuzați, chiar vreau să mă retrag. Îl aștept pe Ștefan să facă și el poză, după care o să coborâm, nu știu unde, o vom vedea noi. Simbolurile identității noastre, oameni buni. Simbolul municipiului Târgoviște și drapelul național, de care suntem mândri fiecare dintre noi, și mulțumesc lui Dumnezeu încă o dată pentru că am reușit să le duc acolo unde mi-am propus. Suntem la final de aventură în Pamirul Central. Cota maximă a Pamirului pe care noi ne-am propus-o, 7495 de metri, a fost atinsă. Un munte greu, foarte greu, un munte ucigător, aș putea spune. Un munte care 10 zile ne-a stors efectiv, ne-a decimat și pe mine și pe colegul meu, dar care ne-a răsplătit cu o victorie fragilă și timidă, aș putea să spun, fiindcă s-au întâmplat pe traseu și lucruri care nu ar fi trebuit să se întâmple și pentru care oamenii de aici ar trebui să acorde o atenție mai mare. Un munte format din 2 munți, este vorba de Borotkin și Dușanbe împreună cu Communist Peak. Un munte care pentru mine, pentru prima dată în viață de când merg pe munte, mi-a oferit la coborâre și o urcare destul de greoaie și destul de obositoare, care, mă rog, nu mi-aș fi dorit-o. Un munte care are la început o parte tehnică riscantă și care trebuie parcursă de dimineață de mult pentru a nu crea lucruri neplăcute și în final un munte care ne călește pentru aventuri mai mari. Pentru mine personal, Communist Peak sau Somoni Peak a fost o experiență care mi-a dat foarte mult de gândit în ceea ce privește
viitoarea mea activitate montană la înălțime, nu pot să spun că m-am simțit rău sau că am avut situații care să-mi creeze oarește disconfort, însă Comunist Peak este un munte cu care nu trebuie să te joci. Este un munte care trebuie luat în serios, foarte atent, și care trebuie să-i acorzi o atenție deosebită. Cam asta a fost ceea ce am avut eu de prezentat pentru dumneavoastră. Restul lucrurilor legate de logistică, accesul până aici, logistica din tabăra de bază, alimente, ghizi, aclimatizare și așa mai departe, sunt lucruri care vi le-am prezentat și pe parcursul emisiunii și nu aș vrea să mai insist. Sunt lucruri care pot fi găsite și pentru care putem fi întrebați fiecare dintre noi cei care am fost aici. Și într-un final vreau să mulțumesc în special familiei mele pentru că a fost aproape de mine pe tot parcursul ascensiunii până pe vârf și înapoi. Aș vrea să mulțumesc în mod special Primăriei Municipiului Târgoviște și Consiliului Local, fără de care nu aș fi putut să ajung aici niciodată. De asemenea, aș vrea să mulțumesc Serviciului Salvamont, care m-a ajutat foarte mult cu echipament și cu alte lucruri de care am avut nevoie. Mulțumesc prietenilor mei, mulțumesc sponsorilor mei și mulțumesc tuturor celor care au fost aproape de mine pe parcursul acestei aventuri, de ce nu? În 1972, România a primit o invitație să participăm la sărbătoarea rușilor cu ocazia 50 de ani de comunism, de când s-a pus comunismul pe roate la ei. România a participat cu o echipă de 5 alpiniști de la Dinamo Brașov, maestru al sportului Floricioiu Alexandru, a fost de asemenea Paul Fozocoș, un alpinist foarte vechi, subsemnatul Opriș, maestru al sportului, Bulmez Nicu, din Zărnești de origine, și Tenase Adrian, maestru al sportului. Aclimatizarea, spun, a durat cam 2 săptămâni. Noi aveam un echipament destul de empiric, ce am putut și noi să ne confecționăm atunci. Materialele noastre erau foarte grele, n-am avut saltele. Inițial ne făcusem niște saltele din polistiren, care s-au făcut praf după a doua noapte și le-am și abandonat, că nu avea sens să mai le cărăm degeaba. De la 7300 până sus pe vârf am mers numai Tănase și cu Floriciu. Eu m-am retras de acolo la tabăra de la 7100, că eram foarte obosit din cauza că am avut foarte multe bagaj de cărat. A devenit a doua oară în zona comunismului Corcenesc. Acum 4 ani am reușit să urc primul 7000 la lung Corcenesc și acum 105. Acum cu ceva am de experiență, a fost mult mai greu. So this is my second expedition to Peak Communism. The first time I got about halfway and there was really bad weather, and we got stuck on the plateau for a few days, ran out of food and had to come down. The second time, this expedition, me and my climbing partner Cameron got very close to the summit. We got to the high camp, but we had to rescue an Iranian climber in the middle of the night. And if we hadn't rescued him, he almost certainly would have died probably within 1 or 2 hours. من امیرحسین جابر انصاری، سرپرست تیم اعزامی فدراسیون کوهنوردی هستم. برنامه ما به این صورت بود که تا کمپ 4 صعود کردیم و در کمپ 4 متوجه شدیم که هوا خیلی خرابه. تعدادی از دوستان ما در ارتفاع 6800 متری کمپ زده بودند به خاطر هوای خراب روز قبل.
در همون اثنا 2 نفر کوهنورد ایرانی دیگه که آزاد میومدن دچار مشکل شدن، سرمازدگی و ادامه چشم پیدا کردن. ما مجبور شدیم از ادامه صعود به قله صرف نظر بکنیم و در بازگشت اون خانومی که دچار ارتفاع زدگی شده بود رو آوردیم به پلاتو و از اونجا هم به خاطر اینکه گاید نبود و اینکه امکان امداد هوایی وجود نداشت مجبور شدیم از صعود اون صرف نظر بکنیم. من بایزید نیکبخت هستم از گروه کوهنوردی هلگولی پیرانشهر، گروه شاخوانان کردستان. از ایران اومدیم با گروه آقای عقبالایی در قالب علالهای پامیر. روز 12 تیر ماه قله کرژونوفسکایا را صعود کردیم. پس از برگشت به بیس کمپ مسکوینا و ریکاوری و استراحت 3 روزه، روز 4 به مسیر کمونیسم حرکت کردیم. در طی برنامه 4 روزه و 3 شب مانی در مسیر، روز 21 مرداد ماه روز پنجشنبه به اتفاق آقای حسین محمدی قله کمونیسم رو در ساعت 2 ظهر صعود کردیم. روز 22 تیر ماه مرداد ماه 6 نفر صعود کردند و به نظر می رسد که روز بعد از آنم یک گروه 16 نفره از تیم‌های مختلف ایرانی و خارجی قله رو صعود کرده باشند.